astăzi să facem provocări. Prima care va extrage va fi Cristina. Eu. A extras, da? Da. Du-te în spatele cuștii lui Sasha și cheamă... Asta a fost. Și nu m-a pus. Haide! Tu nu te vei duce în spatele ei, fiindcă nu ai vei Așa avea... să filmez. Tu mângâie de aici și nu mai faci provocarea. Gata. Nu, trebuie să fie provocare. Sasha! Pune să-i la mine! Marș, marș! Fugi, repede, hai mângâiat. Gata, hai. Asta a fost provocarea lui Cristina. Acum va fi Daria. Obțin Daria extrage și eu voi citi. Eu vreau să mi-l citesc, te rog. Sar de pe cea mai mică creangă din nuc. Haide! Da, o țineți pe așa, nu? Eu filmez și tu, Alexa, toți. Trebuie să sari de pe cea mai mică creangă. Oprește puțin camera până mă duc să aduc apă ca să dea apă. Ok, stați puțin, dăm puțin pe pauză. Și acum se urcă! N-are voie cu ajutor! Pe cea mai mică creangă, Pe cea mai scundă creangă. Adică asta de aici. Adică aceasta de aici. Aoleo! Ia uite, parcă nu s-a mai urcat. Ai înțeles, Daria? Mă mai ajută, las-o, că de-aia! De pe cea mai mică creangă. Ție telefonul de... Lasă așa! Marș! De biletele. O să fie puțin... Hai, ia uite! Bravo. Gata, provocare. Acum eu. Făcută. Sasha, Mița. Haide, la provocator! Dar chiar așa ne pun provocator. Acum eu voi extrage și eu voi citi. Eu o să citesc. Dai, Daria! Pune-l pe colegul din ce urmează să te dea cu mol pe mână. Eu, adică... Dă încoacă, eu filmez. Dă încoacă. Mult. Avem deja nămolul pregătit. Nu acolo. Nămolul nu e acolo. Nămolul e aici. Țin eu. Ia uite, stai, filmează mâna. Filmează mâna. Mă gândilă. Gata. Gata. Hai să ardă mâna. Ok, acum eu sunt. Aruncă, să arunci alea pe care le-am făcut. Le-am aruncat. Nu? Ce frică. Acum Cristina va ceva, da? Dar pot eu să le citesc. E aici. E în iarbă. Ce scrie? Cântă un vers dintr-o melodie. Vreau să cansar. Gata, un vers. Gata. Gata. Udă, urcă în copac și sar de pe o creangă înaltă. Acum una înaltă! Cea mai înaltă, mamă, în vârful copacului. Ia Cristina, ține asta. Tu știi care? Uite aia de acolo, cu leagănul pe ea. Sasha! Ține-o. Sasha, nu fi proastă. Ei. Pe aia cu leagănul, ai, urcă-te acum! Dar n-ai voie să o ajuți. Hai! Doamne! Filme cu proștii! Hai. Aia cu leagănul e... Nu e Ba da, aia... înaltă aia de acolo, spune eu Cristina că știu. Ba nu e aia, asta e cu leagănul, nu mai contrazice. Ba nu e aia. Ba uite pe asta, fără leagăn. Asta e. Ba nu pe ailaltă, ailaltă. Lui Sasha și nu poate. Bine, ok. Să nu mănânce ăsta că te bat. Haide. Hai, Doamne! Provocare! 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 Provocare. Dacă nu cobori, îți ia papucul! Hai, sari! Sari. 1,
sari. Gata, hai. Haide! Ai scăpat de provocările foarte grele. Acum provocăm. Eu voi extrage. Adu din curte un obiect valoros care îl consideri tu. Mai citesc o dată? Da. Adu din curte un obiect valoros care îl consideri tu. Ok. Atunci și care, voi știți care e locul meu valoros? Uite acest tort. Eu sunt Cristina acum. Pa, pa! Lucrul meu valoros este acest borcan cu lenori care miroase foarte frumos, dacă le-ați mirosi, știm. Hai. Mov. Mov. Acum mai extrage Cristina. Stai, vin și acum. Zi de acum. Acum faci un concert aici după. Eu te Hai, filmez. zi. Extragem. Ba, după Alexia e rândul Dă meu. o tură de casă în 30 de secunde. Ok. Dar nu de acum. De acum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bate camera. Aoleu, bate camera. Acum ultima provocare va îndeplini Daria. Pune pauză. Nu pun Eu pauză. știu provocarea Așteptăm. care este. Bine, o să dau puțin pe pauză până când vine Daria. După să faci tu concertul. Citește. Gata, a venit. Una confetară de trandafir. Ha, o să mănânci adu aici. Nu trebuie să o înghită, trebuie decât să o toacem. Au adu aici. Mă rog, noi îmi facem o parte mai scurtă. Cam pe aici. Nu, decât o toci. În gură. Bum. Acum aruncă-o. Aruncă-o. Hai. S-a terminat S-a provocarea! terminat. Și această fată, pe mine Alexia, mi-a zis să fac un concert aici, pe acel ăla, de aici. Și trebuie să Alexia vino și ține mai dincolo. Eu fac concert aici, hai jos. Ce să cânt? Ce să cânt? Ce să cânt? Beo! Eu. Din Violeta. Eu te cred. Nu știu pe aia. Atunci cântă o melodie din Luna. Barose. Hai Cristina! Hai Cristina! Hai Cristina! Hai Cristina! Barose. No cae tiempo para nada. Bueno, și pasta bine afară. Altă melodie care cum îți place ție. Todo lo que quieras plaza cantar. Por estás sin tu rumbo. Eres quien decide su rumbo. Solos ven, cosas más simples para ti. Nada imposible, sé muy bien que es el momento. Ser feliz. O melodie de Todas mi tiempo lograrás. Ser lo que intentes por ti. Eso es valiente. Vas a sentir, vas a despertar. A descubrir, a deslumbrar en busca de sueños. Todo lo que quieras te vas a lanzar. Aceasta a fost Cristina. Mulți pupici și abonați-vă, dați like și subscriere acolo, dați comentarii, orice vreți. Da, să dați like, asta e cum dați, pa! Ne vedem data viitoare cu un nou clip!